Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. În acest clip vreau să vă arăt cum puteți să ștergeți istoricul căutărilor de pe net pe iPhone cu iOS 26. Aici am un iPhone 15 Pro Max cu noul iOS 26. Pentru navigarea pe internet eu folosesc aplicația Safari și vreau să vă arăt cum puteți să ștergeți istoricul căutărilor. Pentru aceasta va trebui să apăsați pe această icoană cu 3 puncte. Iar acum apăsăm pe marcaje. În partea de sus avem o bară. Prima este cea cu dosarele și marcajele. Cea de-a doua este lista de lecturi unde nu avem niciun articol. Iar cea de-a treia este istoricul. Aici avem istoricul din dimineața aceasta și din zilele anterioare. Ca să ștergem istoricul, va trebui să apăsăm pe această icoană cu 3 puncte. Și avem două variante. Prima este selectați site-uri web, iar aici putem să le ștergem unul câte unul. Le bifăm și apăsăm pe icoana cu coșul de gunoi, după care confirmăm. Iar cea de-a doua variantă este să degajăm și avem variantele ultimă oră, astăzi și ieri și tot istoricul. Și de asemenea putem să lăsăm bifat opțiunea închideți toate filele sau să o dezactivăm. Voi selecta ultima oră, iar acum apăs pe degajați istoricul și după cum vedeți s-a șters tot și am revenit la pagina Google și aceasta este resetată, nu mai este pe modul întunecat și mi-apar și căutările populare aici. Bun, acesta este clipul meu pentru ziua de astăzi. Sper să vă fie de folos. Lăsați-mi în comentarii dacă aveți întrebări și ne vedem la clipul următor. Să aveți o zi faină!